Bună ziua și bine v-am regăsit! Crăciun fericit încă o dată! În această etalare vom vedea ce gândește persoana voastră în legătură cu voi și ce v-ar transmite dacă ar fi sinceră. Acum, atenție, vor ieși mesaje care vor fi pe placul unora sau mai puțin pe placul altora. Nu am control asupra mesajelor care vor ieși în această etalare, însă vom vedea exact unde ne duc cărțile și ce se întâmplă pe parcurs. Aș vrea să văd care este energia persoanei voastre. Care este energia voastră și ce se întâmplă între voi. Da? Asta doar ca să puteți verifica cât la sută din etalarea asta vi se potrivește. Nu pentru altceva. Bun. În primul și în primul rând, vreau să vă spun că energia persoanei voastre este o energie destul de blocată. Se simte ca fiind o energie neputincioasă. Este posibil ca o parte dintre voi să fi blocat deja această persoană și să fiți într-o situație de no contact. Voi să fiți foarte determinați să vă îndepărtați de tot ceea ce a însemnat această relație, această situație cu această persoană și îmi pare că sunteți destul de dornici să luați efectiv viața de la capăt. Pentru unii dintre voi poate să fie chiar într-o nouă locație. De ce? Pentru că în energia voastră văd faetonul. Unii dintre voi fie vă mutați, fie pur și simplu vreți să deschideți un nou capitol al vieții voastre și implementați foarte multe schimbări. De asemenea, pentru unii dintre voi poate să fie vorba de planificarea unui drum pe care să-l faceți ulterior. Nu pentru toată lumea trebuie să fie neapărat vorba de mutare chiar acum, dar se simte ca și cum voi sunteți gata să apăsați pedala pe accelerație pentru a ajunge mai repede la țelurile voastre. Sunteți foarte determinați, sunteți persoane foarte dedicate să schimbe absolut toate modurile în care voi ați acționat până acum în mai multe arii și sunteți determinați să treceți peste niște faze de autosabotare care v-au ținut blocați mai mult timp, pentru unii dintre voi mai mult de un an. Situația dintre voi pare că este destul de blocată și că nu neapărat are o soluționare. Se vede cu mare preoteasă că voi vă uitați încă în cărți ca să vedeți exact la ce vă puteți aștepta de la această persoană, dar cred că este mai degrabă ca o măsură de precauție, ca o măsură de a nu fi luați prin surprindere decât de a încerca să remediați ceva în această situație. Mie îmi pare că voi sunteți foarte bine în energia voastră și că nu neapărat aveți nevoie de această persoană din niciun punct de vedere, dar această persoană, pe de altă parte, pare că se simte destul de singură, destul de abandonată, un pic se victimizează. Deci vă puteți imagina că în capul acestei persoane unii dintre voi puteți fi destul de răutăcioși și în toate felurile, dar adevărul este că până la urmă voi nu trebuie să acceptați această persoană lângă voi dacă știți că nu are un impact pozitiv în viața voastră. Ce pot să vă zic eu aici este că deși această persoană este posibil să nu vrea să lase să fie atât de evident, mie îmi pare că această persoană poate avea tendința să vă urmărească pe anumite rețele de socializare, chiar dacă o face prin anumite conturi care sunt false. Vreau să văd ce gânduri are această persoană în legătură cu voi, ce gândește în legătură. Soarele. 7 de pentagrame. Și regina de cupe. În primul rând, această persoană consideră că voi sunteți persoane foarte... Nu știu cum să explic asta. Interesante. Pentru că deși aveți o strălucire aparte, deși sunteți persoane care atrageți atenția ușor, nu am niciun dubiu în legătură cu asta, întotdeauna aveți grijă să vedeți, să se vadă, să iasă la lumină și strălucirea altor persoane. Întotdeauna aveți grijă să complimentați celelalte persoane, să le ajutați să se simtă mai sigure de ele, să
le ajutați să își atingă potențialul, să le ajutați să realizeze lucruri la care înainte de voi cel mai probabil doar visau. Și se simte ca și cum această persoană acum conștientizează faptul că anumite realizări pe care le-a avut datorită vouă. Nu neapărat este ușor să accepte acest lucru, nu neapărat este ușor să accepte această parte bună a voastră în acest moment, însă este ceva peste care nici nu poate trece, indiferent că îi place, indiferent că nu. Se simte ca și cum voi i-ați dat aceste persoane foarte multă încredere, curaj, determinare. Ați fost acolo alături de această persoană la fiecare pas, ați încurajat-o, ați făcut-o să se țină efectiv de treabă și da, a obținut anumite rezultate, a avut anumite realizări cu 7 de pentagrame, dar se simte ca și cum totuși nu este tot ceea ce și-ar fi dorit această persoană, adică nu sunt chiar țelurile cele mai mari ale acestei persoane deja îndeplinite, urma să fie ceva mai mare care să se îndeplinească, dar această persoană este conștientă că acum fără voi sunt foarte mici șansele să ajungă să obțină acel lucru. În ceea ce ține de regina de cupe, vă pot spune că această persoană vă vede ca pe persoane foarte iubitoare, foarte atente, foarte grijulii. Vă vede ca pe niște persoane care știți întotdeauna să-i puneți pe cei de lângă voi pe primul loc și să le îndepliniți efectiv toate nevoile emoționale, mentale și așa mai departe. Consider că sunteți o persoană foarte frumoasă și în interior și în exteriorul vostru, dar, pe de altă parte, nu știu, aici am senzația că uneori felul vostru de a ajuta persoanele în general se poate simți ca o tendință de control, cu toate că voi nu neapărat vreți să controlați pe cineva, dar mai degrabă vreți doar să ghidați persoana spre țelurile proprii. Cam așa simte energia voastră. Vreau să văd ce gândește această persoană despre voi. Această persoană consideră că voi ați fi persoana potrivită pentru a avea un mariaj, pentru a avea ceva, hai să zic așa, pentru totdeauna. Vă vede ca fiind persoană pe care ar vrea să o aibă tot restul vieții, pentru că este conștientă această persoană că are nevoie de voi. Dar, atenție, încă o dată, este mai mult o gândire de am nevoie de persoana asta pentru că face asta și asta și asta. Nu este atât de mult orientată spre iubire, este un fel de beneficiu, evaluarea beneficiilor. Această persoană vrea să se evolueze statutul acestei conexiuni, deci dacă vreți și voi asta, să știți că urmează, persoana asta se gândește. De asemenea, să știți că această persoană se gândește că întotdeauna va avea un loc special pentru voi. Nu este o persoană care să se grăbească să vă înlocuiască, pentru că este conștientă că nu toate persoanele au calitățile voastre și este ca și cum această persoană preferă să vă lase vouă spațiul vostru neocupat și voi să puteți reveni oricând. Această persoană se gândește să se focuseze mai mult pe finanțe și carieră, dar simte că are nevoie de ajutorul vostru pentru efectiv a ajunge la țelurile sale. Și această persoană conștientizează că voi aveți un impact foarte bun asupra finanțelor și carierei. Iarăși, ce zicem de tendința de control, se simte ca și cum voi aveți tendința de control, dar voi vreți doar să ajutați, să ghidați persoanele spre ceea ce vor, nici de cum să controlați alte persoane. Dar, din păcate, asta pare să fie o problemă ce nu neapărat ține de voi, pentru că nu cred că voi ați putea remedia lucrul ăsta cu ceva, dar e bine să fiți conștienți de faptul că lucrurile ar putea să pară așa pentru alte persoane. Da? Ok. Această persoană consideră că este destul de dificil să se lase ajutată de alte persoane și de foarte multe ori poate să fie extrem de încăpățânată, să rămână blocată în anumite situații din care nu mai știe neapărat cum să iasă și nu știe întotdeauna nici cum să ceară ajutorul.
și atunci când vă impuneți voi, să zic așa, ajutorul asupra acestei persoane, iarăși nu este bine, că iarăși nu-i convine, că nu l-a cerut ea și puteți avea de face cu o persoană destul de dificilă, în general, în propriile sale căi și în propriile idei și așa. Această persoană trebuie să știți că este conștientă de faptul că voi sunteți un suflet pereche și este dispusă această persoană să facă în așa fel încât să inițieze contactul, să revină în viața voastră, să vă păstreze locul călduț, să nu fie ocupat și deranjat de nimeni și această persoană nu are de gând să renunțe la voi, asta ca să știți. Persoana asta poate să aibă o atitudine destul de jucăușă și un pic riscantă. Poate să fie o persoană care, pentru unii dintre voi, poate să aibă tendința de a face niște glume care deranjează, care, nu știu, fac oamenii să se simtă ciudat, dar nu neapărat se gândește foarte mult la ceilalți oameni. Și această persoană este foarte, foarte trasă de voi. Deci, da, cam astea sunt gândurile persoanei și cu acesta poate fi alesul sau aleasa. Această persoană se gândește încă o dată că voi sunteți persoana potrivită pentru un mariaj, pentru o conexiune extrem de stabilă de acest tip și efectiv ca voi să vă întemeiați o familie. Și apoi după această carte ce avem, reconcilierea. Deci, da, vă puteți aștepta ca această persoană să revină la voi și să ceară reconcilierea, să vă ceară să comunicați și pregătiți-vă pentru această discuție, pentru că această persoană vă va propune să aveți o discuție care, desigur, nu va fi ușor de dus, dar este foarte necesar. De ce? Pentru că voi de acolo o să vă impuneți niște reguli pentru această conexiune, felul în care o să vă aportați unul pe celălalt, o să discutați nevoile fiecăruia dintre voi mai clar și cumva o să fie și niște așteptări după această, hai să zic așa, discuție, că lucrurile vor decurge într-un aer mai serios, mai stabil, mai sigur și va fi mai puțin loc de lucruri imprevizibile. S-ar putea ca unii dintre voi să vă simțiți ușor plictisiți din cauza acestei stabilități care se ia extrem de mult în serios, încât nu vă mai dați un pic de timp și de joacă și de distracție și de a explora pur și simplu această conexiune și să vedeți efectiv unde vă duce. Dar în linii mari, persoana asta, da, are intenții, are gânduri serioase cu voi, dar un pic de atenție că motivația acestei persoane este mai mult legată de beneficiile pe care le are cu voi în viața sa. De asta aici vreți să fiți atenți totuși ca această persoană să fie totuși interesată și de voi ca persoane, nu doar ca beneficii pe care le puteți aduce în această conexiune. Dar mai departe de atât, nu am ce să vă zic, pentru că până la urmă este vorba și de decizia voastră și de dacă vreți voi sau nu această persoană în viața voastră și ce pot să zic. Cam asta e tot ce am avut pentru voi. Dacă doriți o uitare personală, găsiți toate detaliile în descriere. La revedere!